numelui maestrul Gheorghe Roșoga a preferat să-și lase musafirii să îl aștepte puțin acasă și să vină în mijlocul locuitorilor din Tufeni, într-o zi atât de sfântă. Am lăsat musafirii pentru câteva ore acasă la mine și am venit să potolesc și sufletele celor din această comună. E un lucru minunat ceea ce au făcut acești oameni. Îmi place și scena cum e amplasată, îmi place publicul acesta minunat, cum îndrăgește cântecul și văd că sufletul lor e bucuros, deși sunt atâtea greutăți în jurul, dar cântecul îi face să uite de totul. Și nu a regretat nicio secundă că a făcut această alegere. A fost primit cu tort și șampanie, iar întreaga suflare prezentă la festival i-a cântat acestuia la mulți ani. La mulți ani, la mulți ani să trăiți, la mulți ani. Vă mulțumesc, dar nu mă așteptam la așa primire. Ieri am mai lăcrimat peste Dunăre la românii noștri, pentru prima dată, într-o localitate românească, unde sunt primit atât de frumos. Vă mulțumesc din suflet! Odată urcat pe scenă, maestrul Gheorghe Roșoga și-a deschis recitalul cu binecunoscuta melodie Gheorghe, Gheorghe. Au urmat câteva cântece de joc, iar la sfârșit, publicul a ascultat spovedania lui Gheorghe.